Caleidoscop venețian este titlul expoziției, semnată de o tânără artistă, Emilia Marinescu. Galeria Veronic Iard găzduiește timp de 3 săptămâni această expoziție, în care artista decupează fragmente din atmosfera carnavalului venețian pe care l-a trăit, cu care a vibrat și din care și-a extras elementele care îi sunt mai aproape de suflet, cele cu care vibrează emoțional și din punct de vedere plastic, pe care le reprezintă pe pânze într-o dinamică proprie care o caracterizează. Expoziția însumează circa 60 de lucrări în ulei pe pânză. Titlurile sunt foarte variate. Este vorba de peisaje, unul din genurile predilecte, naturi statice, măști, o privire asupra personajelor carnavalului venețian. În toate domină culoarea, tumultul culorii, lucrări expansive, lucrări pline de vitalitate și energie. Emilia Marinescu este unul din artiștii formați la școala profesorului Horia Paștina. De asemenea, l-a avut profesor pe Vladimir Zanfirescu, Gheorghe Roșu, Mihai Sârbulescu. Poate fiecare dintre profesorii săi și-au lăsat amprenta asupra artei, numai că Emilia Marinescu a știut să extragă și să ia de la fiecare acea recomandare care face parte din lecția de rezistență a picturii, căreia artista îi consacră toată pasiunea sa și mai ales speranța că arta va triumfa. Emilia Marinescu este atrasă de subiecte care se referă la psihologia umană, la misterul ființei umane, de aceea rezonează și a rezonat cu atmosfera carnavalului venețian, în care dezlănțuirea firii umane are ceva din misterul ei, are ceva din libertatea ei și din detașarea ei de prezent pentru a evada în trecut. Artista este la 8-a personală, ceea ce este foarte mult pentru o tânără absolventă. Important pentru Emilia Marinescu sau în arta Emiliei Marinescu este trăirea cu totul specială. Tânăra se dedică artei cu acel devotament propriu artiștilor pentru care raportarea la viață are un singur cel, acela de a extrage din ea esențialul și de a lăsa în urma sa urma trecerii prin această lume. Este important pentru că artista a avut un drum cel puțin sinuos la prima vedere. A urmat Facultatea de Drept, după care Universitatea de Arte Naționale București. Veneția a reprezentat o provocare, pentru că de mult mi-am dorit să ajung pe tărâm italian, atrasă fiind de tot misterul și jocul carnavalului care se întâmplă acolo, toate tradițiile, toate străduțele acelea înguste, nu știu, m-au fascinat. În primul rând, măștile care sunt tradiționale Veneției, și peisajele, balurile, obiectivele turistice, marile opere ale artiștilor, muzeele, toate au reprezentat pentru mine o bucurie, pentru că am avut șansa să le vizitez și să mă aflu acolo. A fost ca o întoarcere în timp, însă ancorată în vremurile noastre. Mă definește dragostea pentru artă și pentru ceea ce fac. Nu este o meserie, este un fel de a fi. Eu, într-adevăr, am un privilegiu al vieții pentru că pot să fac ceea ce iubesc cel mai mult pe lumea aceasta, și anume pictura și creația, că poate că voi experimenta și
altă latură a artei, nu numai tehnica picturii, însă dragostea pentru ea, pentru pictură, m-a adus aici și sunt convinsă că îmi va călăuzi drumul pe calea cea dreaptă.